Învăluiri de rouă, de Irina Lucea Mihalca. Locuri, amprente, mici urme în pădurea unde de atâtea ori ne-am plimbat. Pământ și taină zboară spre mine cu o jumătate de aripă. Apoi mă întorc în infinit, sub acea pătură de frunze, cărora le-am zâmbit. Lumea a rămas nemișcată, ca amintirile ce atârnă în inima mea, o distanță dureroasă între inimă și inimă. Cu ochii calzi de bucurie, facem drumul uitat într-un tărâm ciudat. Dintr-un alt unghi de colțuri deschise asupra posibilităților nesfârșite, mă văd îmbrățișând un copac. Ploaia a respins singurătatea. Hai să ne întâlnim în inima acestui întuneric, să risipim umbrele triste. Un sărut în lumina lunii. Roagă-te luminii, dă mâna ca să doarmă seara, a vrut să-și mângâie umărul. Puls, magie, lună, numele noastre se leagănă pe cer, ca să fiu, să fiu eu, ca să fii, să fii tu. Ai nevoie doar de ceva curaj ca să-i spui te iubesc, de la tristețe la bucurie, din speranța de speranță. Cu fiecare sărut un înger primește aripi noi. Hai să fim ceea ce vrem să fim, nemuritori. Învelișul cuvintelor, pe timp calzi se aștern timpii reci, înghețați. Ușor ne desprindem de năluci, de amintiri vii sau palide. În noaptea asta vei visa lumea ultimului ei poem, ce-ți umple sufletul cu isihie. În abisul adevărului știi că în lumea creației ei simți eternitatea acestei lumi. Când soarele luminează în cele patru straturi, galben, cian, negru și magenta, baptisteriul din Florența, înfrunți hazardul timpului. Cometele rătăcesc pe cer, aproape de bezna începutului. Profețiile se prefac în realitate, prin viață, împlinind destinul glasului nostru. Asculți murmur după murmur, un răspuns tainic, subteran, vei primi. Din gravitația copacilor ce vara și atârnă crengile până la pământ. Iar iarna se înalță spre cer. Asculți fiecare copac ce ți se destăinuie și uite cum readuci anotimpurile în viața ta. Într-un timp blând, un fier roșu te conduce. Fragilă și nouă, trezită din somn, clipa domină în toate, contopită în necunoscut. Prin cuvânt, capătă un nume, se întrupează spre perfecțiune, te miști asimptotic. Totul e în continuare, nimic nu e de la zero. Căci dincolo de limite,
rămâne trăirea colorată. Cu fiecare rugăciune, piatra muntelui se tocește într-un spațiu amplu, o punte a dorinței a întins cuvintele prin fiecare piatră, prin fiecare templu înălțat. Cu mantia ei învolburată, leagănă copacii și pe pământ o interacțiune a verticalei cu orizontala. Rugă și spovedanie, vrei să atingi cerul dincolo de ferestrele acestei temnițe nevăzute, iar odată cu tine lumea se va schimba într-un semn amplu. La granițele pe care le deschizi, respiri nemărginirea, iubirea o protejezi, îi netezești asperitățile și uite cum creează miracole, învăluită într-o tăcere de mătase. Ce simplu și ce greu crezi că este. Nu ai răspuns, nici nu vrei să cauți. Cuprins de nostalgie privești timpul. În jurul tău doar haos. Habar nu ai cum să ieși. Ce puțin a rămas până la orizontul care fuge besmetic. În zilele fără noimă, fără inimă, în nopțile când spiritul îți rătăcește ca polenul păpădiilor, prin labirintul de gânduri, printre cuvinte, miresme și doruri, în ciuda distanțelor și a barierelor care te sufocă, poveste înmiresmată. Sufletele sunt legate, sângele care zvâcnește în încheietura mâinii ei pulsează și în tine. Și mai e ceva? Mai e și ea și e tare frumoasă și copil și o iubești așa cum o știi și n-ai vrea să o pierzi niciodată. Ești tu, fata învăluită într-o tăcere de mătase din poveștile, gândurile și mintea mea. Îi spui inimii ei. Dantelă de sentimente. Iubirea înlăcrimează, iubirea vindecă și te amețește până la Helios. Iubirea e mister și nu este deloc. O parte din mine stă în lumină, altă parte în umbra stăvilarului din noi. Jumătatea trupului meu plutește în aerul îmbibat de stropi, de sare. Iar altă jumătate este urma pensulei de culoare, când spre sfârșit revin la mal gândurile mele, ridică ancora și dispar în afara apelor teritoriale. Așa că ție îți rămâne să salvezi castelul de nisip construit pentru mine, înainte de a veni spuma mării odată cu valul. Iubirea ești tu și eu, iubirea este metamorfoza noastră, singuri în dansul mut, în câmpul întins de zăpadă, când nu mai vezi început și sfârșit, când gândul nu se mai vindecă de răni, când inima ți-e făcută zdrențe, cu rănile nocturne încerci să nu uiți, lacrima rouă întârziată se va usca pe aripi de fluture, gândul tău se va întoarce în sufletul meu, vântul cel nebun va semăna lumină în calea ta. Ce frumos o iubești! Un parfum sublim îți amețește sângele, un zâmbet răsfrânt ochii asiatici și atâta iubire. Sub un cer incert, cu nori în formă de întrebări imposibile, cu păsări care își pregătesc zborul din cuiburi, în toamna plină de frunze și amintiri aurii, în anul acela în care ai renăscut pe această planetă albastră în care sufletul ți-a rămas undeva, agățat între tine și cer, acum că șansele-ți sunt tocite, iar muirele dorm, zbori și îmi faci semne neliniștite, încet mă strigi, chemându-mă în corabia de vise ce ne putește prin inimi.
și râuri de lumină poposind la mal, doar diminețile, când încă mai dorm, zâmbind, visând departe, departe, tare departe. Vrei să știi adevărul? Tu ești cea mai mare operă a creației. Tu.